Uite, să mor fără lumina dacă v-ai mințit, dacă nu e poterat, la bine în casă. Că m-am jurat să mor fără lumina. Și fără înțelegare și nici îngăl. Și popa cine avea drag cu el? Pune-ne, noi... Păi cum să nu avea drag? Ce căuta popa în casă? Păi la ceva acasă, care era să-ți mai... Ținută atenția la biserică. Nu, că era să-ți mai era. Că era să-ți mai și a zis că nu vorbează la biserică, nu vorbează, bă, mai... Nu, păi... Dar ăsta pe care care toți îngăl. Păi nu, ce durează, dacă există o formă, să dă... Să mor fără lumina, dacă nu mai zis. Băi, dacă nu fie... Să vezi, bă, și ea i-ar dat altceva. Nu i-ar dat măsa că mă. La ține fă icona că l-am terminat. Nu, stai că n-am terminat, mai adu întrebări. Spune că ai fost cinstită și n-ai greșit după unchiul toată viața ta. Și că n-ai avut nimic cu popa. Pune mâna pe aia și jură. Și nici cu apă. Ca te auzim fapta normală. Zici cum a fost, te-a luat domnișoară, unchiul sau? Da. Înjură. Să mor fără lumina. Deci altceva nu poți să te juri. La câți ani? Ce-i fer? Minți aveai 15. Ce-i fer, mă, dă-te-i țita, mă. Păi știi tu mai bine Ai la zis mine. că uite, în ceară. Că nu are cu nimic, ăla nu poți să